ce ați vrea să se spună despre dumneavoastră după ce o să plecați din lumea asta? M-a întrebat cineva, cum recunoști un om al lui Dumnezeu? Nici de cum după predică. No. După cum e îmbrăcat, nu. După cum pune problema vis-a-vis de alții. Eu mă mai pun la câte o masă, na? Și prin diferitele contexte, datorită slujirii. Și când cineva vrea să deschidă așa un subiect de discuție și parcă dacă n-are altul mai iubitor de Dumnezeu, frate Alin, auzi, nu vreau să te superi pe mine, mă vreau să te întreb, și tu știi, ai auzit de... Și atunci îmi dau seama cât de departe oamenii. Și atunci când vine încercarea, când vine furtuna, când vine apăsarea, eu am cumva pregătit terenul în felul ăsta. Trec prin încercare, de foarte multe ori, dar trec altfel. Și nu mai am prima reacție să fug la om. Cu toate că de foarte multe ori Dumnezeu pune în inimă, du-te, discută cu cutare, te poate ajuta și o să fie bine, te sfătuiește sau îți întinde o mână, dar nu e asta primul instinct. Și primul instinct e să rămân liniștit, să aștept acea soluție din milionul de soluții. Știi care-i durerea mea? E că ne axăm foarte tare pe exterior și așa de tare ne dorim ca exteriorul să arate impecabil și uităm să ne ocupăm de lucrurile alea interioare, cum ar fi clevetirea. Vă spunem un bun venit la un nou episod. Astăzi am bucuria să am alături de mine pe un alt frate pastor care este implicat în slujire, cu siguranță îl cunoașteți și mă bucur că avem posibilitatea să ascultăm câteva îndemnuri, câteva sfaturi pe care ni le va împărtăși în acest episod. Așa că vreau să trec direct la subiect și să-i spun un bun venit fratelui Alin Nemeș. Bine ați venit! Bine, te-am găsit, mă simt bucuros să fiu aici alături de tine. De mult am încercat să stabilim acest episod și mă bucur că Dumnezeu a rânduit să putem să stăm de vorbă. Îmi doresc din fiecare episod ca Dumnezeu să ne vorbească și tot ceea ce facem să aibă un impact în societate. Așa că chiar dacă știm că aveți poziția asta de pastor și de slujitor, aș vrea totuși să vedem care au fost începuturile dumneavoastră. Cum ați început în slujire? Oamenii vă văd de la Amvon, vă văd în slujire. Vara aceasta ați fost foarte implicat în lucrarea Domnului, în evangelizare. Totuși, cum ați început să-L slujiți pe Dumnezeu? Care au fost începuturile dumneavoastră? Eu vin dintr-o familie modestă, în care am putut să văd slujirea, având în vedere că tatăl meu este slujitor. Și am putut să înțeleg încă de acasă ce este slujirea. Acum e adevărat că eu slujesc datorită unei promisiuni pe care am făcut-o lui Dumnezeu. În momentul în care m-am căsătorit și soția mea a rămas însărcinată cu primul nostru copil, cu Mateo, m-am rugat lui Dumnezeu atunci și am zis, Doamne, dacă Tu ne dai copii sănătoși și îi ții cu viață, eu te voi sluji tot restul vieții mele. Eram undeva la rugăciune când eu am zis asta și chiar în momentul ăla Dumnezeu prin glas profetic îmi spune printr-un vas de lucru că despre cererea pe care ai făcut-o înaintea mea, eu, Domn, am luat aminte, dar tu să te ții de juruința făcută. Mai apoi, ori de câte ori a trebuit să slujesc în diferite moduri și să încep cumva slujirea asta de a vorbi din cuvântul lui Dumnezeu. Și spun așa, de a vorbi din cuvânt, că e mult să spun că am început a predica și de a vorbi din cuvântul lui Dumnezeu. Am făcut-o conștient că trebuie să mă țin de promisiunea făcută Domnului. Ori de câte ori am vrut să dau înapoi, că am avut și astfel de momente, Dumnezeu pare că ne atingea la câte un copil, că de-a lungul anilor am avut câteva momente în care am vrut să dau înapoi.
Și mi-aducea Dumnezeu aminte, ai grijă că tu ai făcut o promisiune și trebuie să te ții de promisiunea făcută. E adevărat, undeva pe la 20 de ani, frații, în biserica în care eu am crescut, într-o criză apărută atunci, m-au numit pe mine lider de tineret. Foarte puțin timp, câteva luni de zile. Ca mai apoi am plecat în Austria, ne-am mutat în Austria, iar când am ajuns în Austria, într-o bisericuță mică, pastorul de acolo, atunci când ne-am făcut membri, m-a pus să scriu pe cererea de membru ce am slujit în biserica de unde eu am venit. Și acum eu am scris, am cântat în cor, am cântat în fanfară și m-au mâncat degetele să scriu și lider de tineret. Dar nu mă identificam neapărat cu asta, pentru că eu am fost acolo cumva într-o criză apărută și am ținut așa o perioadă de interimat. Nu mă vedeam un lider de tineret. Dar fratele a luat-o foarte de bună, povestea asta, și m-a pus 2 ani și jumătate să predic în fiecare duminică, eu cu el. O bisericuță mică, 25 de oameni, 30 de oameni. Când erau 40 sau 50 erau foarte mulți, înseamnă că erau musafiri veniți din altă parte. Iar ăla a fost timpul care m-a rodat pe mine în slujire. Erau momente când mergea la Amvon, noi deja l-aveam pe Mateo, veni Carina, eram cu copii, eu mai ajutam pe Andreea cu copii așa la biserică și fratele mergea la Amvon, citea un text și apoi anunța, va cânta sora, va cânta fratele, va cânta cutare, va recita cutare și apoi fratele Alin va veni să ne vorbească din cuvântul Domnului. Foarte multe predici o trebuie să mi le fac atunci așa la foc automat, potrivit cu textul pe care fratele îl citea. Și 2 ani și jumătate m-a pus să predic în fiecare duminică alături de el. Perioada în care am fost așa, aia a fost agiatura mea foarte, foarte puternică și profundă. Și cam așa m-a canalizat Dumnezeu în direcția asta. Ați avut o perioadă bună. Da, interesantă și cu foarte multe provocări perioada aia, dar cumva, cu toate că am avut momente când am vrut să dau înapoi, simțeam cumva o agățătoare așa pusă de Dumnezeu în care știam că nu pot. Trebuia să merg înainte. A fost o perioadă interesantă. Uneori și greu de pus în cuvinte, pentru că erau frământările minții mele, tânăr fiind, într-o țară străină, cu provocările a unor străini într-o țară străină, cu dorințele de a face ceva, cu luptele de zi cu zi, să poți să ai ceva pe lângă tine și totodată cu slujirea care trebuia făcută datorită promisiunii făcute înaintea lui Dumnezeu. Spuneam că ați avut o perioadă bună în ideea că ați putut să vă dezvoltați un pic nivelul ăsta de a predica și de a vesti cuvântul lui Dumnezeu. Cred că e foarte bine pentru fiecare tânăr să aibă o astfel de perioadă. Mi-a prins foarte bine perioada aia. Tocmai de aia eu m-am hotărât că ori de câte ori pot să fiu un sprijin pentru un tânăr slujitor, o fac cu toată inima. Știu ce înseamnă să ai pe cineva care să fie lângă tine, să te ajute, să te împingă în față, să te susțină, să îți spună cu foarte multă dragoste atunci când ceva nu era foarte bine, cu atât de multă dragoste încât să prinzi entuziasm, nu supărare. Și faptul că am avut parte de astfel de ani, da, cam 2 ani și jumătate, în inima mea e dorința asta să pot să fiu un sprijin pentru orice tânăr slujitor care trebuie să aibă la rândul lui o perioadă de creștere și de încurajare și să-i dai așa vitamine cu entuziasm în fiecare zi ca să poată să meargă înainte și să ducă o slujire demnă și curată, bineînțeles, înaintea lui Dumnezeu. Care a fost cea mai mare provocare în perioada aia de la început? Să mențin un echilibru între slujire și între provocările pe care le aveam ca și tânăr, soț, tată,
Pentru că locul de muncă, care mi-a ocupat foarte mult timp, cumva, te extenua, eram destul de ocupat cu locul de muncă, trebuia să, ca orice tată și soț, să muncesc, să aduc bani acasă și în același timp știam că atunci când ies înaintea oamenilor trebuie să mă pregătesc, trebuie să fiu gata și destoinic, cum zice Biblia, să pot să spun ceva oamenilor despre Dumnezeu cu care să plece acasă. Ei, e adevărat că s-a întâmplat de foarte multe ori și când îi spuneam fratelui după ce el citea un text, mă lăsați să mă duc eu pe altă predică, cumva chiar. Și uneori îmi spunea, da, alteori spunea, da, textul ăsta e frumos. Și atunci îmi dădeam seama că trebuie să citesc și să recitesc Biblia, să fiu familiarizat cu toată Biblia, ca să pot să am câte ceva de spus acolo, 20 de minute, jumătate de oră, cât era timpul meu alocat, ceva din Scripturi, ceva consistent și ceva cu care oamenii să plece acasă, zidiți de cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci era o provocare enormă asta. Pentru că locul de muncă mi-a ocupat timpul, familia, implicit copii mici. Noi eram în Austria, eu cu Andreea și la un moment dat cu 2 copii, apoi au venit și Darin cu 3 copii, fără nimeni, fără tată, fără mamă, fără sprijin, fără neamuri foarte de aproape. Aveam ceva unchi și mătuși, dar nu erau foarte aproape de noi. Ne întâlneam relativ rar datorită distanței. Eram cumva noi doi cu Domnul Iisus, cu copii, cu locul de muncă și cu slujirea care trebuia cumva pusă înaintea lui Dumnezeu, că la asta eram chemat și trebuia să mă țin de promisiunea pe care am făcut-o. Și atunci a fost o provocare foarte mare. A fost o perioadă în care Dumnezeu a șlefuit mintea mea, că era de câteva ori să cedez sub povara asta. Să spun, nu pot să le fac pe amândouă. Trebuie să mă țin, să-mi cresc copii, să aduc bani acasă, să mă ocup de familie. Nu pot să le fac pe amândouă. Dar cumva nici slujirea nu puteam să o las. Eram cumva așa constrâns de Dumnezeu. Și acum, ca să explic asta cu constrâns, ca să fiu bine înțeles, când la un moment dat, într-o seară, am spus la Andreea, eu nu mai pot, nu mai vreau, de mâine slujirea mea e final. Nu mai vreau. Ei, în noaptea aia, noi o trebuit să fugim cu Mateo la spital. Tot drumul mi-a spus Andreea, asta e datorită hotărârii tale, e datorită hotărârii tale, e datorită faptului că tu ai zis că nu mai slujești, tu știi bine ce ai promis. E adevărat că m-am rugat lui Dumnezeu și mi-am cerut iertare. Doamne, promit, am zis eu, că nu voi mai ceda. Ei, au trecut ani, a venit Carina, am luptat să merg înainte și cu toate cele de ale vieții și cu slujirea și la un moment dat iar mi s-a părut foarte, foarte greu, foarte greu. Dar prin toată perioada aia Dumnezeu mă șlefuia. Și la un moment dat, știu că avea Carina poate vreo 2 anișori, au venit niște frați din Bucovina la noi la biserică, au dormit la noi acasă și eu am zis așa, când frații ăștia pleacă, slujirea mea finală. Știu că au venit cu autocarul, i-am dus la autocar și am zis că în momentul în care se închid ușile de la autocar și slujirea mea finală. I-am dus în parcare, s-a urcat în autocar, mi-au făcut cu mâna, s-au închis ușile de la autocar. În momentul în care s-au închis ușile de la autocar, un frate mă sună și spune, frate Alin, Dumnezeu mi-a arătat că datorită unei jurințe încălcate va trece o furtună prin casa voastră, Dumnezeu să te întărească. Era luni la ora 11, nu o să uit niciodată. Luni dimineața la ora 11. Joi, Carina noastră a început să facă febră foarte mare, a început să rămână fără voce. La un moment dat, siropurile de febră nu-și făceau efectul. În Austria, dacă te duceai cu un copil cu febră sub 3 zile, te trimitea acasă. Zicea, du-te, dați de febră, veniți după 3 zile dacă nu-i scade febra, că poate e ceva trecător. Și noi, e adevărat că joi, vineri nu ne-am dus. Dar sâmbătă s-a agravat, duminică a fost mai grav, plângea, curgeau lacrimi, nu se auzea nimic. La un moment dat era mai în prag de convulsii. Mi-aduc aminte, eu am fost la lucru, lucram la o firmă și am lucrat de noaptea, de duminică spre luni. Toată noaptea m-am rugat și am zis, Doamne, fă să fie bine. Luni ne-am dus la doctor. Domnul doctor ne-a spus că are foarte mult puroi în gât,
de aia face febra asta excesivă și de aia au rămas fără voce, că trebuie să-i dăm un antibiotic, doar că l-aș face efectul la 2-3 zile de la administrare, așa intră cumva în adevăratul sens al cuvântului în acțiune și până atunci trebuie să luptăm cu tot ce avem, cu cine a mai dat domnul doctor, să-i ținem febra sub control. N-avea voce. Am ajuns acasă și am vrut să fac o rugăciune și de aici am mai luat o lecție. Am vrut să fac o rugăciune de o mare și am vrut să fac o rugăciune de un slujitor care se ține de toate promisiunile. Dar de fapt eu călcasem o promisiune. N-aveam voie să fac rugăciunea aia. Că uneori ne mințim pe noi, vrem să-L păcălim pe Dumnezeu. Și la un moment dat am zis, Doamne Iisuse, facă-se voia Ta. Și am crezut că prin asta îl impresionez pe Dumnezeu când îi spun facă-se voia Ta. Am simțit în momentul ăla, eu cu promisiunea călcată, da? Că eu am zis că ia slujirea mea final, că eu nu mai vreau, că cu promisiunea călcată, eu am vrut să fac o rugăciune de un om al lui Dumnezeu, dar eu nu mai eram chiar omul ăla 100% al lui Dumnezeu în contextul în care mi-am încălcat promisiunea. În momentul ăla când eu am zis facă-se voia Ta, am simțit că solul morții acolo în casă. Am început să transpir, m-au luat așa cu frică și cu groază și am zis stai puțin. Eu mă rog, facă-se voia Ta, dorința mea e ca Dumnezeu să facă să fie bine, cumva crezând că voia lui Dumnezeu e ce-mi doresc și eu, cumva că Dumnezeu se uită la mine și are milă, dar eu sunt unul care am încălcat promisiunea, ceva nu mai bătea acolo. Și mi-am dat seama că nu e ok. Și am zis, Doamne, îmi schimb rugăciunea, te rog frumos, nu-mi lua fata. Îmi cer iertare pentru faptul că am zis că îmi închei slujirea, promit că merg înainte, dar te rog. Carina a dormit la mine în brațe. Nu dormea mult, 15-20 de minute. Și am pus un bătuț și a zis Andreea, lasă că atunci când se trezește îi dau antibioticul, că oricum nu doarme mult. O țineam cu flexie cu spirit, am golit sticle de spirit în zilele alea ca să-i facem flexie cu spirit să-i scadă febra. Eu m-am dus în dormitor și am zis că mă întind 10 minute pentru că fusesem la lucru cu noapte înainte, după aia la medic, pe drumuri și am zis mă întind 10 minute. Am adormit 2 ore, așa neîntors. După 2 ore, dar am făcut o rugăciune sinceră când am zis Doamne iartă-mă. Și deja parcă totul am anulat. Merg înainte, indiferent cât de greu ar fi, indiferent ce provocări ar veni, indiferent cu ce m-aș confrunta, o să merg înainte. Și la un moment dat am adormit, după 2 ore eu aud pe Carina care mă trezește cu râsul ei foarte colorat. E așa cum la 14 ani are un râs foarte colorat. La un moment dat când am sărit din pat, m-am dus, am văzut-o pe Andreea cu lacrimi în ochi, Carina se juca cu Mateo, nu mai avea febră, îi venise vocea la loc și după vreo 10-15 minute mă sună același frate care m-a sunat luni. Și a zis, frate Alin, mi-a arătat Dumnezeu că un sol al său a venit la voi acasă și a făcut o cusătură, o zis el, în dreptul unei odrasle și a zis Dumnezeu că e ceva ce se poate verifica, spunem cei că Domnul s-a atins de una din odrasle. Și atunci eu de curios am zis ce ați mai văzut, ce vă mai zis Domnul, o zis nu mai pune întrebări, doar atât, zi-mi ce se poate verifica. Și atunci eu i-am spus, i-am explicat toată povestea cu Carina și că n-avea voce la ora 5 și la ora 7, uite așa, și nu mai avea febră. Și în momentul ăla el a zis, lăudat să fie Domnul, ăsta e Dumnezeul nostru care merită slujit de fiecare dată. Mi-a rămas în minte asta. Și atunci când vin provocări, când stau în fața provocărilor de atunci încoace, știu că Dumnezeu rămâne suveran peste toate, că indiferent cât de mari ar fi provocările, Dumnezeu rămâne la cărmă și că noi trebuie să ne facem partea. Că la asta ne-a chemat Dumnezeu și că eu nu mai am voie niciodată să abdic de la ceea ce am promis și că trebuie să-mi fac partea înaintea lui Dumnezeu cu tot ce sunt eu. Într-adevăr, o istorie puternică. Cred că ăsta e unul din sau una din motivele care vă ține și în momentul de față în slujire activ și implicat. Motivele care mă țin pe mine foarte activ, cu toate că uneori nu e ușor, uneori e foarte greu, trebuie să recunosc. Eu sunt un om care depinde de Dumnezeu într-un mod de 100%, recunosc asta și vreau să arăt asta.
Și chiar dacă uneori așa, când cineva te vede și poate nu mă cunoaște îndeaproape și doar așa că mă vede undeva la un amvon sau în fața oamenilor și zice, mă uit un om stăpân pe el sau pe situație, nu sunt stăpân pe mine și pe nicio situație, doar că cred în Dumnezeu într-un mod de 100%. Ceea ce mă ține sunt două aspecte, cu precădere. 1. Am promis și trebuie să mă țin de promisiune și asta n-am voie să mai cedez pentru că Dumnezeu mi-a arătat că n-am voie să nu mă țin de promisiune. Și 2. Pentru faptul că l-am văzut pe Dumnezeu în foarte multe contexte că rămâne suveran. Eu când stau în fața unei provocări, vin și spun așa, n-am voie să cedez pentru că am promis că nu voi ceda și că merg înainte să-mi fac partea ca Dumnezeu să fie glorificat. Și 2. Știu că și de data asta Dumnezeu are o soluție. Păi și în momentul ăla parcă prind un entuziasm aparte. Și asta mă ține într-un mod extraordinar. Știu că Dumnezeu rămâne suveran peste absolut orice lucru de pe planeta Terra. Nu există pe planeta asta ceva la care Dumnezeu să n-aibă soluție. Eu când stau în fața unei probleme, mă gândesc întotdeauna Dumnezeu are 1.000.000 de variante. Doar că poate mai durează un pic de timp să-mi arate și mie măcar una. Dar sunt 1.000.000. Uneori Dumnezeu mi-a arătat 3, 4, 5 variante de rezolvare la o problemă. Și atunci am prins o încredere puternică, Dumnezeu e Dumnezeu. Nu există să n-aibă o soluție. Că nu vrea să mi-o arate atunci, că vrea să mă lase o bucată de vreme într-o încercare, într-un cuptor, ca să mă învețe ceva, să mă jlefuiască, e foarte adevărat. Dar ceea ce mă ține e că Dumnezeu întotdeauna are o soluție și bineînțeles faptul că i-am promis lui Dumnezeu. Dar asta deja că i-am promis lui Dumnezeu acolo în background, e acolo, dar când mă confrunt prima dată cu o problemă, în mintea mea răsună acest lucru. Alin, vezi că Dumnezeu și de data asta are 1.000.000 de variante. Păi mi-e groază și să le număr. Zic, bă, dacă Dumnezeu are 1.000.000 de variante, păi nu o să-mi arate și mie una măcar la un moment dat? Și vine Dumnezeu la momentul potrivit și îmi spune, uite Alin, asta e varianta. Asta e soluția. Și așa entuziasm prind. Îl iubesc pe Dumnezeu cu tot ce sunt eu și cu tot ce fac eu pentru faptul că de fiecare dată, în fața oricărei provocări, îmi arată, Alin, eu rămân tot Dumnezeu. Și atunci, gândindu-mă la asta, cum să nu îmi fac partea ca Dumnezeu să fie glorificat? Cum să nu lupt mai mult și mai mult și mai mult? De-aia în mintea mea se învârt și în vremea asta multe aspecte. Uneori trebuie să mă mai țin în frâu, să zic, las toate la vremea lor. Că Dumnezeu merită foarte mult. Merită să facem tot ce putem, cu tot ce suntem. Uneori să știi, cu toate că acum, cum ai zis tu, e adevărat, și alergarea mea, ca multor altor frați, colegi de ai mei de slujbă, mai ales în latura asta a evangelizărilor și a alergării prin țară și în afară, am spune noi, umblăm mult, alergăm mult, dar e foarte adevărat. Dar crede-mă, am uneori sentimentul că nu fac destul pe cât merită Dumnezeu. Că mă mai întreabă câte unul altul, mai poți? Și acum, dacă răspund omenește, zic, câteodată mai bag vitamine pe vene. Și drept, am stat de nenumărate ori în perfuzie. Extenuat de oboseală și cu blanura în mână și mă întreabă odată la o biserică un frate, frate Alin, tu de felul tău ești mai energic, gesticulezi mai tare acum, ce ai fost tare înțepenit. Și am zis, am o blanură aici care nu mă lasă. Știi că era pus așa cât să pot să îndoi cât de cât, dar nu foarte tare. Că am stat în perfuzie, am plecat la evangelizare, m-am întors înapoi acasă, continui. Și omenește, răspunsul poate să fie, nu pot să zic nici omenește că nu mai pot. Că atâta timp cât suntem pe picioare, atâta timp cât avem harul de a merge, de a umbla, de a vedea, de a mânca singur, de a nu bea supă cu paiul, e harul lui Dumnezeu extraordinar. Dumnezeiește și duhovnicește n-aș putea niciodată fără el. Dacă știu ce Dumnezeu mare slujim, da, mai pot și trebuie să mai putem. Mi-aduc aminte, recent am fost la o seară de rugăciune și mă confruntam eu cu anumite aspecte tot în vederea slujirii
Și spre final se ridică un frate proroc, și zice: am văzut pe o foaie, într-o vedenie, un nume, Elisei. Și după aia a început să spună anumite lucruri. Zice: nu știu cine e persoana asta. Dar un frate care mă cunoștea zice: e aici Elisei. În momentul în care mi-am auzit numele, parcă m-a lovit ceva. Și am zis: cât de mare e Dumnezeu. Cât de mare te cunoaște pe nume. Cum să nu-L slujești pe Dumnezeu ăsta care te cunoaște pe nume și ți se descoperă într-un mod atât de autentic și de real? Când ești gata să-ți faci partea de dragul lui Dumnezeu, când un slujitor al Domnului, un copil al Domnului, acum când vorbim de slujire, nu vorbim doar de cei care stau în fața oamenilor, vorbim și de cei care stau printre oameni. Vorbim și de cei care știu să fie o mână întinsă, știu să fie o vorbă bună, știu să fie un sprijin pentru cel bolnav. Da, slujirea este pe foarte multe paliere. În momentul în care alegi să fii un slujitor al lui Dumnezeu, da, un om de rând, nu vorbim doar de slujitor, pastor, de prezbiter, diacon, un om de rând. Când alegi să fii un slujitor al lui Dumnezeu prin care Dumnezeu să strălucească, în momentul când ajungi în încercare, Dumnezeu, Biblia spune, și reiasă din în contexte, Dumnezeu face planul de ieșire. Zice la un moment dat: Daniele, te-am ascultat din cea dintâi zi a ta, dar o căpetenie străină mi-a stat împotrivă, dar eu te-am ascultat, aveam planul, m-am luptat cu căpetenia străină, am venit la tine, nu am întârziat pentru că am vrut să te las să te zbați singur, și doar că a trebuit să rezolv niște lucruri, să elimin căpetenia străină până când să se poate da rezolvarea. Deseori, ăsta e sentimentul care vibrează în inima mea. Dacă mă confrunt cu o problemă sau cu câte o încercare, și m-am confruntat cu foarte multe încercări, că uneori am zis: cred că ar trebui să încep să mă plâng și eu mai mult ca să creadă lumea că m-am confruntat cu încercări, dar când știu ce Dumnezeu mare am și că trebuie slujit tot timpul cu bucurie, zic: dă un col de plângăceală, lasă că nu ne mai plânge, merem înainte cu demnitate. Deci Dumnezeu merită slujit, și când stau în fața unei situații sau o încercare, deja în inima mea vibrează: Dumnezeu lucrează la soluție, Dumnezeu deja creonează cadru, Dumnezeu deja scoate situația din impas. E o chestiune de timp până când văd modul cum se creonează. Și atunci poți să mergi înainte cu bucurie că Dumnezeu te cunoaște. Poți să mergi înainte cu acel entuziasm că Dumnezeu te știe pe nume, îți știe problema, îți știe casa, îți știe situația. Acum, noi ne confruntăm cu altă problemă vis-a-vis că Dumnezeu ne cunoaște și vine câte unul la mine și la alți frați, așa: umblați voi, las că umblați voi, să vă pierdeți familiile, să vă pierdeți casele, pruncii voștri. Și stau și mă gândesc: stai un pic, ăsta ce Dumnezeu are? Ăsta ce Dumnezeu slujește? Adică eu îl slujesc pe Dumnezeu, îmi pun inima, viața, chiar casa, familia, pentru că familia mea o integrez în slujire. Îmi iau copiii cu mine atunci când pot. Ei știu că tata lor slujește în biserica pe care eu o păstoresc, sunt integrați, sunt potrivit cu vârsta lor și cu ceea ce fac. Și zic: stai puțin, eu slujesc pe Dumnezeu și Dumnezeu îmi uită casa, familia. Nu cred asta, ba dimpotrivă. Pot să o spun cu toată bucuria: am văzut mâna lui Dumnezeu implicându-se. L-am văzut pe Dumnezeu într-un mod extraordinar lucrând în viața și în casa noastră. Prin fiecare implicare, parcă Dumnezeu striga, așa cum a fost în situația pe care ai spus-o mai devreme, parcă era strigătul lui Dumnezeu: Alin, te cunosc, îți știu frământarea, îți știu lupta, îți știu durerea, îți știu plânsul pe care nu-l vede nimeni, îți știu durerea pe care nu poți să o spui la nimeni. Da, e foarte adevărat, avem frământări foarte mari. Eu sunt un om care am frământări foarte mari. Sunt un om care pun la suflet, cum zice românul, și mă frământ, că nu mă arăt, e partea a doua, dar mă frământ și mă frământare și pun la suflet și uneori e așa de greu. Dar vine Dumnezeu să pună balsamul lui și parcă la strigătul lui Dumnezeu: da, Alin, ți-am văzut și frământarea, ți-am văzut și durerea, ți-am văzut și noaptea nedormită, ți-am văzut și plânsul, că la un moment dat eram la volan și erau frământări în mintea mea, în inima mea.
erau situații de-a mele personale, situații cu care mă confruntam. Pur și simplu am cedat. Și am început să plâng și conduceam și am început să plâng și la un moment dat o mașină m-a depășit. Știi că așa din inerție când depășești te uiți așa la cel din dreapta. No, eu eram cu ale mele, mergeam așa pe autobandă mergeam pe autobandă așa cu vreo 120, la limit 130, nu mă grăbeam. Și am început să plâng, eram deja cu fața aia plânsă. Și când a trecut acea mașină pe lângă mine, ei o trecut de mine, la frânează, stă în drept cu mine și mă întreabă, sunteți ok? Sunteți bine? Eu atunci mi-am dat seama, stai că lumea mă vede. Stai că pur și simplu așa a fost așa o descărcare a mea. Dar mai apoi a venit așa glasul lui Dumnezeu, Alin, eu sunt controlat toate, le văd pe toate. Și parcă a fost strigătul lui Dumnezeu. Și mai apoi din plânsul ăla al durerii, cumva, Doamne, când le rezolv pe toate, a fost o izbucnire într-o mulțumire, slavă că Domnului, că El le știe pe toate, că le vede pe toate. Și de atunci mă lupt și mă bucur că pot să trăiesc cu foarte mult entuziasm că slujim un Dumnezeu care ne cunoaște. Slavă Domnului! Sunt cu siguranță foarte mulți oameni care ne urmăresc și probabil sunt în anumite situații grele în casele lor. Care e sfatul dumneavoastră pentru ei? Ce ar trebui să facă în situațiile astea? Probabil că mulți aleargă, apelează la alți oameni. Recent am stat de vorbă cu cineva și îmi spunea: unde să mă mai duc? La cine să mai apelez? Mă duc la cutare, frate, la cutare, frate. Parcă toți sunt cu problemele lor, cu slăbiciunile lor. Nimeni n-are timp de problemele mele. Ce să fac? Spune-mi tu, ce să fac la situația asta? Și îs disperați anumiți oameni. Cum îi sfătui să se raporteze în astfel de situații? Viața omului trebuie să facă ce trebuie făcut. Eu când am înțeles expresia asta, am prins mai mult curaj, mai mult entuziasm. Viața omului trebuie să facă ce trebuie făcut. Și anume, deseori noi ca și oameni căutăm rezolvarea rapidă, căutăm rezolvarea imediată și ca să fie rapidă și imediată, alergăm la cel care știm că poate să întindă o mână în secunda 2. Fugim la prieten, fugim la frate, fugim la pastor, fugim la cunoscut. Nu e rău. E foarte bine pentru că uneori în bucățica asta că trebuie făcut ce trebuie făcut, e și aspectul ăsta. Că zice, purtați-vă să altcine unul altora. Dar dincolo de alergarea la izbăvirea imediată, adică omenește vorbim, pe care o vezi cu ochiul liber, omul trebuie să-și antreneze viața să facă ce trebuie făcut. Ce trebuie făcut? Viața noastră trebuie să-L glorifice pe Creator. Eu trebuie să stau întotdeauna atent ca viața mea să-L glorifice pe Iisus Hristos. Ca slujirea mea să-L glorifice pe Iisus Hristos. Ca prin mine Dumnezeu să se vadă. Să nu uit că sunt un purtător de comoară și comoara trebuie să fie văzută prin mine. În momentul în care ești în încercare, ești în situații grele, ești în situații de apăsare, nu mai știi încotro să o iei, începe să faci ce trebuie făcut. Disciplina spirituală de a citi Biblia, de a te ruga, de a cânta, de a fi un sprijin pentru alții. Eu am avut undeva aproximativ 5 ani de zile în care ieșeam dintr-o încercare și intram în alta. Nu mai rezistam. La un moment dat am strigat în casă, poate cât am putut eu: Doamne, nu mai pot, nu mai pot. Dumnezeu a trimis pe cineva care m-a învățat și a zis: Alin, tu faci ce trebuie făcut? Cum adică să fac ce? Da. Și a început să-mi spună: auzi, tu citești din Biblie în fiecare zi? Mi se părea atunci, în vremea, bine mă, citesc din... O zis, nu, asta trebuie făcut. Pentru că Dumnezeu prin Scriptură face cel puțin 2 lucruri: îți liniștește inima și te sfătuiește. Mă, tu te rogi în fiecare zi lui Dumnezeu, potrivit cu problemele tale, și îi zic, asta da, dar îi mulțumești lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Și atunci am făcut așa. Am luat un pic și o foaie și am început să scriu în toiul încercărilor, că asta trebuie făcut. Să scriu pe foaie toate lucrurile pentru care pot să-L laud pe Dumnezeu.
Mă crezi că am ajuns să scriu pe foaie: îl laud pe Dumnezeu pentru vremea de încercare? Pentru că am început să simt, nu mai simțeam încercarea ca o greutate și am început să o simt ca o jlefuire. Simțeam doar că sunt la școală. Când ești la ore, știi că la ora 2 pleci acasă. Bă, cât ar fi de greu la 2 pleci acasă. Deja nu mai vedeam încercarea interminabilă. Știam deja că are un final. Și atunci o treceam cu bine. Voi ajunge și la final. Pentru că am început să fac ce trebuie făcut. Să citesc în fiecare zi, să mă rog în fiecare zi, să laud pe Dumnezeu în fiecare zi. Atunci am decis eu, de ani de zile în urmă, ca în fiecare zi să-i cânt lui Dumnezeu o cântare. Că și asta trebuie făcut. O cânt în casă uneori, o cânt în mașină. De cele mai multe ori o cânt în mașină. Că mă urc în mașină și plec și încep să o cânt. Da, o cânt de foarte multe ori cu sticul din mașină, cu ai noștri, da? Cântăreții noștri dragi. Sau uneori cânt singur, o cântare care mi-o pune Dumnezeu pe inimă. Și de ani de zile, în fiecare zi cânt o cântare. Citesc din Biblie, mă rog, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce mi-aduc aminte, mâine mi-aduc aminte pentru altceva, mâine pentru altceva. Și atunci vine Biblia și spune: Dumnezeu coboară în mijlocul laudelor sale. Și atunci când vine încercarea, când vine furtuna, când vine apăsarea, eu am cumva pregătit terenul în felul ăsta. Trec prin încercare, de foarte multe ori, dar trec altfel. Și nu mai am prima reacție să fug la om. Cu toate că de foarte multe ori Dumnezeu pune în inimă: du-te, discută cu cutare, te poate ajuta și o să fie bine, te sfătuiește sau îți întinde o mână. Dar nu e asta primul instinct. Și primul instinct e să rămân liniștit, să aștept acea soluție din milionul de soluții. Într-adevăr, e greu, mai ales în vremea de astăzi, când ai totul la dispoziție și dintr-un click ți-ai dat comanda, a doua zi ți-a ajuns coletul acasă. Parcă de multe ori am așteptat de la Dumnezeu să ne rezolve în secunda 2 problema. Nu-i nici EMAG, nici Amazon. Dumnezeu nu-i nici EMAG, nici Amazon. Și dimpotrivă, cu Dumnezeu trebuie să înveți să, cu ghilimele de rigoare, să lucrezi. Da, zice, noi suntem lucrători împreună cu Dumnezeu. Trebuie să înveți. Și asta e Dumnezeu face un training. Da, l-a trecut pe Moise prin școală, ca să-l învețe pe Moise cum se lucrează cu Dumnezeu. L-a trecut pe Iosif, să-l învețe pe Iosif cum se lucrează cu Dumnezeu. I-a trecut pe Pavel și pe Sila. I-a trecut pe Petru. I-a trecut pe oamenii Bibliei, ca să-i învețe cum să lucreze cu Dumnezeu. Și atunci când știi stăpânirea de sine, calmitatea, întotdeauna să ai puterea să nu te pripești. Și Biblia zice că la pripă omul zice și vorbe rele și face prostii mari. Și în felul ăsta, când ai așezarea asta în viață și peste toate astea să ai și entuziasmul unui Dumnezeu care le vede și le știe pe toate, poți să cânți cântarea, să ai pace în mijlocul necazului greu. Nu e ușor, nu vorbesc cu ușurătate, că și eu sunt om. Nu e ușor să zic, mi-e ușor, vezi, Doamne, ce ușor mi-e mie. Nu mi-e ușor. În schimb, încă lucrez cu mine însumi ca să pot să rămân cu liniște, cu calmitate, cu acea așteptare binecuvântată că Dumnezeu le ține toate sub control. Dar ăsta e secretul, să faci ce trebuie făcut. Și deci dacă pui o listă, fiecare să-și facă o listă. Ce trebuie făcut? Și dacă ești sincer și cu Biblia și cu tine și cu Hristos Domnul, o să vezi că te pui pe listă. Și poți să le bifezi. Astăzi am făcut asta, astăzi am făcut asta, astăzi am făcut asta, am făcut asta. Și la un moment dat ești în vreme de liniște și de pace. Și tu faci ce trebuie făcut. Și vine încercarea. O treci altfel. Ai în spate acel palmares frumos în care ai trăit așa cum Dumnezeu se simte onorat. Și atunci știi, vine încercarea, dar Dumnezeul meu, așa cum a zis Iov, știu că răscumpărătorul meu e viu, că se va ridica, că ochii mei îl vor vedea și că îmi va fi binevoitor. No, asta e entuziasmul perfect. Da. Ar fi probabil unii oameni care ar spune, ok, facem, dar pe de altă parte ne gândim la harul lui Dumnezeu care ne ține și la faptul că nu faptele noastre ne ajută să mergem pe cale și să ne ducem mântuirea până la capăt, ci Dumnezeu.
Și e o combinație care probabil apare în mintea unora. Eu cred în harul lui Dumnezeu într-un mod puternic și de n-ar fi harul lui Dumnezeu, ar fi jale. Da, Dumnezeu prin harul lui ne ține. Dar asta nu înseamnă că omul trebuie să fie leneș, asta nu înseamnă că omul trebuie să-și facă partea. Datorită harului cu care Dumnezeu mă înconjoară, eu trebuie să am o trăire care să-L glorifice pe Dumnezeu. Dacă omul cineva se culcă pe urechea și spune, mă, las că e harul lui Dumnezeu care nu ne lasă, nu, greșește enorm. Datorită harului lui Dumnezeu, eu trebuie să-mi fac partea, prin mine Domnul să strălucească, inclusiv aspectul ăsta, că acum fac aici o paranteză, de a avea zâmbetul pe buze în toiul încercării, e o dovadă a faptului că tu crezi în harul lui Dumnezeu care rămâne peste ființa ta și care va veni și cu soluția. No, dar omul trebuie să-și facă partea. Uite, există un verset din Scriptură care zice așa, puneți-mă la încercare. No, bine, noi luăm versetul ăsta acolo din Maleahi, da, 3:10 și spunem aduceți însă la casa visteriei zeciuielile voastre și le luăm de multe ori versetul ăsta numai că e vorba de zeciuieli și de bani. Dar acolo, din versetul ăsta se poate extrage o învățătură superbă. Acolo Dumnezeu spune, testați-mă. Dați-mi test după test. Noi când suntem și ne pune cineva la un test, te simți foarte inconfortabil. Mi-aduc aminte când eram la școală, eu tot timpul la catalog eram în mijloc. Și vinea câte un profesor plictisit, n-avea chef de predat și se apuca de ascultat. Și prindea așa, când vedeam că prinde filele de la catalog așa cu 2 degete, știam că va deschide la întâmplare și că va zice sus, mijloc sau jos. Și acolo începeam, Doamne Iisuse, te rog să nu fie mijloc, să nu fiu eu. Uneori scăpam, alteori nu scăpam. Sau știi rugăciunea, te pun la încercare, Doamne, te pun la încercare, Doamne. Și uneori Dumnezeu accepta provocarea, alteori n-a acceptat provocarea. Dar de fapt Dumnezeu e Cel care spune, puneți-mă la încercare, nu mi-e frică de testele voastre. Noi, când ne punea profesorul la încercare, ne era frică de testul profesorului. Domnul spune, puneți-mă la încercare. Bun, cum îl putem pune noi pe Dumnezeu la încercare? Ca să creionăm o trăire frumoasă, care atunci când vine încercarea, să nu alergăm încoace și încolo și să stăm liniștiți, să așteptăm în tăcere ajutorul Domnului. Cum creionăm noi acea stare? Că din versetul ăla se extrage o învățătură extraordinară. Zice așa, aduceți însă, adică faceți voi prima dată ceva. Apropo de ne bazăm doar sau lăsăm, las că harul îi face totul sau facem și noi. Zice, aduceți voi, faceți voi acțiune, faceți-vă voi partea. Și mai apoi, după ce voi vă faceți partea, după ce voi aduceți ce trebuie adus, puneți-mă mai apoi la încercare. Faceți-vă voi partea și apoi puneți-mă la încercare și veți vedea dacă nu vă voi deschide zăgazurile cerurilor. Adică și voi turna, zice Biblia, în versetul la belșug de binecuvântare. Ei, eu când am citit versetul ăsta, știind că deseori mă confrunt cu tot felul de situații și trebuie să am entuziasmul ăla că Dumnezeu are 1.000.000 de motive, 1.000.000 de soluții la problema mea, am zis, fii atent ce interesant e versetul ăsta. Prima dată trebuie să fac eu ceva. Păi ce trebuie să fac? Și am zis așa, hai să-L pun eu pe Dumnezeu la încercare printr-o viață plină de bunătate activă, în fiecare zi. Adică, plecând de la ideea că eu trebuie să fac ceva, dar nu trebuie să las doar că... Și am zis, în fiecare zi vreau să fiu bun. Bunătatea activă, adică să inventez momente în care sunt bun. Nu să se milogească cineva de mine, frate Alin, mă puteți ajuta? Frate Alin, veniți pe... Nu, pur și simplu să fiu bun. Să ajut, să zic o vorbă bună, să laud pe alții, să-i apreciez, să-i aplaud și fizic și la figurativ. N-am nicio problemă cu asta. Apropo, să îmi arăt aprecierea față, să vorbesc de bine pe cineva. Aici e un alt subiect. Poate intrăm în el. Să vorbesc de bine pe cineva. Să nu vorbesc de rău. Să nu fie prima mea tendință atunci când vine vorba de un X, las că știu eu. Nu, chiar dacă omul poate are anumite scăzăminte, eu să fiu omul care să-i găsesc partea bună de fiecare dată. Să-L pun pe Dumnezeu la încercare printr-o bunătate activă.
Păi, eu nu merit să fie Dumnezeu bun cu mine și cu toate astea e bun. Poate unii oameni, din punctul nostru de vedere, omenește vorbind, nu ar merita să fim foarte buni cu ei. Și eu totuși vreau să fiu bun. Și mă lupt în fiecare zi să fiu foarte bun cu cei din jurul meu. Când nu-mi iasă, mă simt foarte ciudat. Și plâng și mă rog Domnului să mă ierte că omenește, uite, firea asta pământească, uneori poate nu-mi iasă. Dar nu că nu-mi doresc. Și lupta mea e să fiu bun. Bun, mă lupt în fiecare zi să fiu bun. În fiecare zi sunt conștient că eu trebuie să am o viață de sacrificiu permanent. Că în momentul în care eu sunt bun și am o viață de sacrificiu permanent, pe mine scrie campionul lui Dumnezeu. Pentru că zice Biblia așa, fiți buni unii cu alții, miloși, iertați-vă unii pe alții. Și în altă parte zice Biblia că în felul acesta sunteți aleșii lui Dumnezeu. Zice Proverbe, cine udă, va fi și el udat. Și în altă parte zice, va fi chemat fiu al lui Dumnezeu. No, am zis așa, păi dacă eu îl pun pe Dumnezeu la încercare printr-o viață plină de bunătate activă, în care eu inventez de la zero momente în care sunt bun și sunt gata de orice sacrificiu de dragul lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să strălucească de fiecare dată, și îl pun pe Dumnezeu în felul ăsta la încercare, în momentul în care ajung într-o situație de impas, eu am deja o trăire plină de acțiune. Și când am o trăire plină de acțiune, Dumnezeu zice, ăla e al meu. Ăla e cel care seamănă cu noi. Iisus Hristos este sacrificiul suprem, eu sunt chemat să fac sacrificiu, nu să stau degeaba. Sunt chemat să fac sacrificiu. Păi dacă te gândești vis-a-vis de sacrificiul la Avram, dacă te gândești vis-a-vis de sacrificiul la Noe și-a sacrificat familia. Puteau să zică alții, bă, Noe, dar trimiteți mă și tu pruncii ăia la facultate. Dar Noe i-a ținut acolo atâția mari de ani să construiască corabia, singurii campioni, lângă care a coborât Dumnezeu în vreme de încercare și de potop, a fost lângă Noe și casa lui. A coborât Dumnezeu lângă Avram și casa lui, când Avram a fost gata să facă ceva, nu să stea degeaba. Că deseori asta e o capcană puternică în care îmi zic eu nu fac nimic, aștept harul Domnului. Nu. Trebuie să facem ceva implicit. Și aspectul ăsta hai să-l mai subliniez o dată. Să-i vorbim pe toți de bine. Eu umblu mult. Aud prea multă vorbire de rău. Mă tot întreb, cui se roagă unii oameni? La cine au curajul să zică Tatăl nostru? Când ei, la ei toți îți răi, toți au o problemă și aia care vor să fie mai spirituali, vin așa cu fața aia de oameni foarte așezați, cu ghilimele de rigoare. Lasă că știu eu. Ce știi? Zi să știm și noi. Se blochează. Știi, și aruncă așa numai o pastilă din aia, o lasă așa în aer și... Fiecare să-și imagineze ce vrea. Domnul să ne păzească. Atâta pot să zic vis-a-vis de asta. Dumnezeu să ne păzească pe toți. Da. Citeam chiar astăzi. Nu odată subliniază Pavel păcatul foarte grav al clevetirii. Și zice că voi făceați asta odinioară. Acum lăsați-vă de ele. Știi care-i durerea mea? E că ne axăm foarte tare pe exterior și așa de tare ne dorim ca exteriorul să arate impecabil și uităm să ne ocupăm de lucrurile alea interioare, cum ar fi clevetirea, cum ar fi vorbirea de rău. Vrem ca Dumnezeu să vină, să intervină, să nu ne lase în impas, să ne asculte, să zic un cuvânt, să ne scoată din încercare, să ne dea entuziasm. Și noi, pe stoc, ținem clevetire, vorbire de rău. Aruncăm suspiciuni în dreptul altora și unora le place, se delectează cu asta. M-a întrebat cineva, cum recunoști un om al lui Dumnezeu? Nici de cum după predică. Nu. După cum e îmbrăcat, nu. După cum pune problema vis-a-vis de alții. Eu mă mai pun la câte o masă, și prin diferitele contexte datorită slujirii. Și când cineva vrea să deschidă așa un subiect de discuție și parcă dacă n-are altul
mai iubitor de Dumnezeu, frate Alin, auzi, nu vreau să te superi pe mine, mă vreau să te întreb, și tu știi, ai auzit de... Și atunci îmi dau seama cât de departe oamenii. Că oamenii uită că Dumnezeu se uită prima dată la inimă și apoi se uită la cei în exterior. Și din păcate, o spun cu durere acum, trăim într-o generație care e într-un pericol mare de tot, acela de a fi morminte văruite. Arată impecabil, superb, câte un cavou la 50 de ani de-ți vine să-l duci acasă. În interior e putregai. Pentru că e multă indiferență, e multă bârfă, e multă dușmănie, e multă ciudă, e multă vorbire de rău. Exterior arată impecabil. Extrem de bine așezat și Știi că au ajuns unii oameni să se creadă spirituali pentru faptul că au ajuns la un punct al maturității, cu ghilimele de rigoare, în care știu să-și mascheze trăirile ilegale interioare. Și dacă zice, nu mă prinde nimeni, el deja zice, totuși sunt cumva pus la adăpost. Am niște trăiri interioare, mi ciudă, vorbesc, clevetesc, dușmănesc, dar știu să mi le acopăr foarte, foarte bine. O venit odată cineva la mine la o discuție și a zis către mine, frate Alin, trebuie să îți spun, zice, mi-a zis mai multe păcate, am mințit și la un moment dat îmi zice și trebuie să spună, nu-l suport pe ăla, nu-l suport. Și eu m-am ridicat din fotoliu, eram acolo în birou la biserică și m-am ridicat din fotoliu și am zis, ce ai zis? Cum, mă? Și când mi-a văzut reacția, s-a ridicat în picioare, o ridicat unul și a zis, da, ce faci așa, ce e așa de grav? Și am zis, măi, e foarte grav. Am vrut doar să-ți arăt cât e de grav și tu nu-ți dai seama. Că aparent, că el a zis, dar nu știe nimeni, e o lupta mea interioară. Da, Dumnezeu acolo se uită. Dumnezeu când îți face analiza, intervin în viața lui ăsta sau nu intervin? Nu se uită în primul rând la cât de sfânt dai pe mapamond. Dumnezeu se uită la cum ești în inimă, în trăire, în sentimente, la cum te raportezi față de alții și la cum te raportezi față de Iisus Hristos. Povesteam cu cineva nu de mult de bunătatea lui Iisus Hristos. Și eu îl vedeam la un moment dat că îmi zâmbește așa în colțul gurii, că m-am gândit eu ce trece prin minte și atunci am accelerat mai tare. Atât de bun Iisus Hristos, mă. Bă, tăți nemernici iubește, mă. Băi, ține aproape, mă. Mă, tăți străcați, mă, să iubiți de Domnul, mă. Bă, s-ar duce Domnul, cred că până în cârcium dacă ar fi acum Domnul, mă. Iar culege, mă. Și eu te dau că ți de bun, Domnul, mă. S-o apropia de femeia păcătoasă, s-o apropia, bă, cu tâlharul ăla, mă, un nemernic de om, mă. Domnul îi acceptă o provocare și îl duce în cer, mă. Și el mă ascultă și eu nu m-am oprit. Eu tot am accelerat pe bunătatea. Și el zice la un moment dat, da, am mai spus și eu ceva. Da, stai, o intra și cu biciul în templu. Tu din toată bunătatea lui Iisus Hristos, tu numai atâta, cu atâta ai rămas? Serios? Pentru că oamenii uită să fie buni în interior prima dată și apoi să scoată în exterior. Și mulți știu să scoată în exterior o așa zisă bunătate care nu e în interior. Că dacă există bunătate în interior, în exterior e 100%. Dacă nu există bunătate în interior poate să fie de fațadă. Numai știi, cred că Dumnezeu nu primește bunătatea doar de fațadă. Nu, că acolo e ceva zbărcit, e ceva spurcat, e ceva stricat și zice Biblia, nimic întinat, nimic zbărcit, nimic spurcat, nu intră în Împărăția lui Dumnezeu. Tocmai de aceea cred că oamenii trebuie să își facă bine socoteala interiorului. Vreau să citesc niște versete care sunt foarte clare și le știi. Din 1 Ioan, capitolul 2, de la versetul 9. Cine zice că este în lumină și urăște pe fratele său, este încă în întuneric până acum. Cine iubește pe fratele său rămâne în lumină și în el nu este niciun prilej de potignire. Dar cine urăște pe fratele său este în întuneric, umblă în întuneric
și nu știe încotro merge pentru că întunericul i-a orbit ochii. Ce înseamnă umblă în lumină? Să umble în cuvântul Domnului. Cum? Fii atent. Foarte bun răspunsul. Trebuie să-l detailăm. În momentul în care cineva zice că umblă în lumină, trebuie să-L imite pe Hristos întru totul. Aia înseamnă lumină. Iisus Hristos e lumina lumii. Și în momentul în care eu spun eu umblu în lumină, eu îl imit pe Iisus Hristos întru totul. Fac ce l-am văzut pe Hristos făcând în Scriptură. Spre exemplu, spăl picioarele celor care mi-au greșit. Și fizic. Da? De ce nu? La spălarea picioarelor te duci, iei ligheanul, speli picioarele, nicio problemă, dar și în sens figurativ, te pleci, te duci și te cobori. M-am gândit de nenumărate ori la momentul ăla de la cina cea de taină, l-am și exprimat în foarte multe predici. Uneori lăsam alt subiect sau alt punct care cumva era mai nou în mintea mea, să-l reiau pe ăsta pentru că mi se părea de o super mare importanță. Cum să speli picioarele ucenicilor care urmau să fugă prin praful din drum în câteva ore? Dar cum să speli picioarele lui Petru care știi că se va lepăda, dar se va blestema? Nu vreau să mi-l imaginez pe Petru ce-o fi zis când s-o blestemat, că blestem înseamnă blestem. Ce-o fi? Să umblu într-un picior. Nu știu ce-o fi zis, nu vreau să mă gândesc. Dar a se blestema înseamnă că o chemat asupra lui că dacă e așa, să mi se întâmple așa, nu? Și Domnul știa, bun, e și aspectul acolo atenționat, Petre, și cu toate astea, Domnul știa că Petru nu-i ce se dădea atunci, că se va lepăda într-un mod josnic. Cum ar fi acum eu să mă întâlnesc cu tine sau tu cu mine în mall în Cluj și să vin să te salut, să zic, frate Elisei, mă bucur să te văd, fiind aici la podcast împreună, discutând, și tu zici, cine e ăsta? Zic, dar pe bune, tu chiar... Gândește-te că Iisus Hristos l-a ținut pe Petru 3 ani și jumătate lângă el. Și Petru zice, nu-l cunosc. Și Domnul se apleacă și spală picioarele lui Petru. Sau se speli picioarele lui Iuda, care era cu diavolul în inimă. Că zice că după ce a pus diavolul în inima lui Iuda gândul să-l vândă, după aia Domnul se apleacă și spală picioarele lui Iuda. Asta înseamnă să umbli în lumină. Să faci ce l-ai văzut pe Iisus Hristos făcând. Să iubești ca și Hristos. Să vorbești ca și Hristos. La femeia prinsă în păcatul ăla greu, zice, femeie, unde-s părâșii tăi? No, uite-te, o adevărată ședință de comitet. Frate, acum suntem aici, deci să punem lucrurile pe față. Nu ne-am așteptat la tine. Ești dezamăgirea noastră. Nu. Femeie, unde-s părâșii tăi? Nu-s. Uite, nici eu nu te condamn. Dar am și un sfat extraordinar. Du-te, adică înaintează, nu te bloca. Du-te înseamnă înaintează. Dezvoltă-te. Construiește în viață. Clădește lucruri frumoase. Dar să nu mai păcătuiești. Că asta e demnitate. A umbla în lumină, Doamne, ce superbe versetele alea care le-ai citit. A umbla în lumină e să faci ce l-ai văzut pe Iisus Hristos făcut. Altfel, beznă. Și omul chiar crede că el e în lumină și dacă merge în beznă, și lumina pornește din interior. Și că nimeni n-aprinde lumina să o pună sub obroc. Și unii aprind lumina și nu o vede nimeni. Bă, ai lumină, da, hai să o vedem și noi. Noi suntem purtători de comoară și Domnul ne-a făcut harul ca în vasul ăsta de lut să pună comoara. Cine s-ar duce dintre noi la un muzeu și să vină cineva să spună trebuie să plătiți 500 de euro să intrați să vedeți cel mai scump diamant al planetei Terra. Numai că trebuie să mai facem o remarcă. Acel diamant este într-un vas de lut, nu puteți să vedeți diamantul, dar trebuie să ne credeți pe cuvânt că e în vasul de lut. Bă, dă banii înapoi. Nu mă mai duc. Tot așa e când umbli în lumină, lumina iasă în exterior, se vede.
Lumina nu poate să rămână acolo. Lumina iasă în exterior. Da, omul trebuie să umble în lumină făcând ceea ce l-a văzut pe Iisus Hristos, făcând, nu pot să zic la finalul capitolului ăsta de discuție decât Dumnezeu să ne ajute pe toți. Dar ar fi dureros să știi că ai trăit toată viața în biserică, dar de fapt tu ai fost în întuneric. Și atât e de ușor să-ți faci socoteala. Mă, dacă eu dușmănesc, dacă vorbesc de rău, dacă mă uit cumva... Hai să-ți mai spun o dușmănie modernă. N-am nimic cu el, dar nu vreau să avem de-a face. Asta e dușmănie modernă. N-am nimic cu el, dar noi nu... Pe bune? Pe bune? Și tu vrei să-mi spui că tu l-ai pe Iisus Hristos? Atunci, viac. Nu te cred nici cât e negru sub unghie. Uite-te la Iisus Hristos. Îl putem vedea pe Iisus Hristos cu crucea în spate că le-o reproșa soldaților că l-au bătut? Ți-l poți imagina pe Domnul Iisus Hristos că le bate obrazul? Bă, ăla care i-a dat mai tare, ne vedem peste 3 zile, că nu înviez. Nu! Și-a dus crucea cu demnitate iubindu-i pe oameni, pe toți la fel. Asta înseamnă să fim ca și Iisus Hristos. Asta înseamnă să fii copleșit de harul lui Dumnezeu. Asta înseamnă să trăiești în lumină. Și atunci când trăiești așa, ai acel sentiment de siguranță profundă. Că orice s-ar întâmpla, Dumnezeul tău are 1.000.000 de variante și cel puțin una va fi a ta ca și soluție la problema cu care te confrunți. Așa este. Una din aspectele trăirii în lumină, spunea în roman, dacă nu greșesc, nu este dragoste mai mare decât ca cineva să-și dea viața pentru aproapele său. Și totuși Dumnezeu nu ne-a cerut să ne dăm viața, dar ne-a cerut să mergem să evangelizăm. Și de multe ori nu o facem. Cum vedeți aspectul acesta al lipsei de evangelizare, atât la nivel personal, cât și la nivel comunitar, de biserică? Pentru că oamenii nu mai sunt gata să se jertfească. Și dacă nu mai ești gata să te jertfești, nu le mai spui altora de Iisus Hristos. Trebuie să-ți jertfești uneori imaginea, trebuie să-ți jertfești timpul, trebuie să-ți jertfești resursele, trebuie să te jertfești pe tine. La un moment dat să le evangelizezi, spre exemplu, pe cel care te-a supărat. Să te jertfești și să iubești cum a iubit Hristos. Și să te duci să iubești cum a iubit Domnul Iisus și să-L iubești pe acel om cu toată ființa ta, să te dăruiești ca să-L poți evangeliza. Oamenii nu mai sunt gata să se jertfească. Și atunci se blochează cumva și mersul ăsta înainte în a ne îndeplini misiunea pe care o avem înaintea lui Dumnezeu. Ne blocăm, pur și simplu. Și ne ducem o viață dintr-o letargie, dintr-un mers așa, sau facem doar ce ne place și uneori Dumnezeu ne pune să facem și ce nu ne place. Acum, vis-a-vis de evangelizare, eu cred că una din formele de evangelizare care va prinde, să mă exprim așa, în perioada următoare, e în 2 aspecte care merg în tandem. Profesionalismul din biserică, adică biserica trebuie să fie la superlativ. Cântarea din biserică trebuie să fie la superlativ. Îndemnul din biserică, predica trebuie să fie la superlativ. Pentru că trăim într-o lume modernă, cu oameni pregătiți, cu tineri de-ai noștri și cu frați pregătiți și surori. Și atunci totul trebuie să dăm cei mai de calitate. Iar 2, fiecare om care spune că l-are pe Domnul Iisus Hristos în viața lui, trebuie să evangelizeze la rândul lui pe altul și să-l aducă în cadrul ăsta foarte bine creionat și foarte de o calitate foarte înaltă, da? Și spirituală, obligatoriu și prin prestația pe care o avem. În momentul în care în biserici ne jertfim să dăm tot ce e mai bun, iar mai apoi în viața de fiecare persoane, da? Individ în parte, se jertfește să-l evangelizeze pe aproapele său, să-i spună de Domnul Iisus Hristos, să-i spună de scumpa mântuire, să-i spună că Iisus Hristos îi iubește și l aduce mai apoi în biserică, cred că e una din formele cele mai puternice de evangelizare în vremea asta vis-a-vis de cei din jurul nostru.
Dar pentru asta e nevoie de oameni care să fie gata pentru sacrificiu. Ăștia din ce în ce mai puțin. Un sacrificiu fără să aștepți ceva în schimb în secunda 2. Că sacrificiu, când imaginea ta e sus sau când câștigi capital de imagine, toată lumea îl face. Sacrificiu când toată lumea te aplaudă, nu, toată lumea face aia. Că îți răhnești orgoliu. Și dacă nu ai treabă multă cu Domnul Iisus, dar să hrănești orgoliu. Dar să faci un sacrificiu, de multe ori în tăcere, în taină, în momentele în care n-ai avea bună dispoziție, dar să știi că trebuie să-ți îndeplinești menirea. Asta e una din formele de evangelizare extraordinare pe care cred că fiecare dintre noi trebuie să facem. Și cred că un rol foarte important îl are o viață trăită cu Dumnezeu ca om. În fiecare zi. Făcând ce l-ai văzut pe Hristos făcând. Gândind ca și Domnul. Noi cred că trebuie în primul rând trebuie să ne educăm să gândim ca și Domnul Iisus. Uite-te, vedea Domnul câte un amărât, spunea, nu, asta e o provocare ca să arăt încă o dată slava lui Dumnezeu. Au văzut sicriul care vinea, cortegiul funerar care vinea pe stradă, provocare să arate slava lui Dumnezeu. O muri Lazar, provocare ca să arate slava lui Dumnezeu. O femeie prinsă într-un păcat greu și toți stăteau cu piatra, provocare ca să arate slava lui Dumnezeu. Cred că toți trebuie să fim cuprinși de o astfel de trăire după modelul Domnului Iisus. Suntem acum în perioada asta a sărbătorilor și cu siguranță multă lume sărbătorește. Fie că din biserica creștină, penticostal, baptistă, ortodoxă, toți sărbătorim. Dar credeți că e o oportunitate bună de evangelizare acum pentru creștini, ca să evangelizăm pe cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu? Absolut, care trebuie valorificată, la cote maxime. Niciodată nu facem prea mult. Am auzit uneori, frate, Ali, nu mai facem evangelizare că nu au venit oamenii, că nu s-o pocăit nimeni. Și facem de multe ori socotelile alea cu număr, știi? 1, 2, n-au rămas, Pe când eu știu oameni care au venit și mi-au spus, frate Alin, am fost la evangelizare acum 5 ani de zile. De acum 5 ani de zile mi-a rămas în minte, eu nu mai știu ce am predicat, dar omul spune, mi-a rămas în minte vorba aia din predică că Domnul Iisus, și îmi zice o vorbă care l-a urmărit 5 ani de zile. Și i-am spus, Doamne, dă-mi putere să mă ridic din țărâna mea, dă-mi putere să mă ridic din necazul meu, dă-mi putere să mă duc. Și zic, 5 ani te-ai rugat? O zic, 5 ani m-am rugat ca Dumnezeu să... Și totul a plecat din seara aia, care atunci nu a rămas nimeni în biserică din cei care au fost evangelizați. Dar a fost o sămânță aruncată. Dar merită orice timp valorificat să vorbim despre Domnul Iisus Hristos. Toți. Că suntem penticostali, că suntem baptiști, că suntem ortodoxi, nu contează. Că omul e ortodox, că nu contează. Să vorbim despre Domnul Iisus Hristos. Eu nu-i chem pe oameni la o denominațiune religioasă. Uneori, în multe contexte, eu spun asta. Da, sunt pastor penticostal, dar nu-i chem pe oameni la o denominațiune religioasă. Îi chem pe oameni la Dumnezeul Bibliei. Îi chem pe oameni să-L trăiască pe Iisus Hristos în toată splendoarea Lui. Îi chem pe oameni să-L experimenteze pe Iisus Hristos. Așa cum zice Biblia, gustați și vedeți ce bun este Domnul. Dorința mea e să îi chem pe oameni să vadă că există un Dumnezeu care îi iubește, care îi ascultă, care coboară lângă ei, care coboară în încercările lor, care e gata să-i asculte, că vreau să-L arăt pe Iisus Hristos nu ca pe polițistul vremurilor, așa cum uneori e creionat, ca pe acel tată bun care încă în milă și în îndurare strigă la oameni, veniți, veniți, că vreau să vă dau răscumpărare, vreau să vă dau viață din belșug. Cine vine la mine, zice Domnul Iisus. Dacă ne uităm în Scriptură, parcă tot strigătul Noului Testament e veniți către Iisus Hristos, veniți către Iisus Hristos. Păi noi trebuie să facem tot ce ne stă în putere. Colegi, la școală, prieteni, vecini, cunoscuți, să vorbim despre Iisus. N-am avea timp să facem nimic. Dacă am înțelege chemarea, în adevăratul sens al cuvântului, ca omul în fiecare zi să fie acel purtător de comoară prin care să strălucească Iisus Hristos. Da, trebuie valorificat cu atât mai mult, dar nu doar în perioada asta. Că, știi, este vorba aia de Crăciun să fim mai buni. Dar să fim mai buni și de 1 ianuarie. Să fim mai buni și de 15 ianuarie.
Al propovădui pe Iisus Hristos prin tot ce suntem noi și prin tot ce facem noi e datoria noastră supremă. Toți trebuie să facem asta. Da. Spuneau probabil mulți pe vremuri, ne întoarcem la vremuri. Toți îl cunoșteau pe pocăitul din capătul satului sau din centrul satului, că știau că are o viață trăită cu Dumnezeu. Toți știau despre el. Și o viață trăită cu Dumnezeu e o metodă bună de evangelizare. Deci doar atât dacă am face ar fi mult. E foarte adevărat că, din păcate, sunt mulți care nu se mai diferențiază de ceilalți. Sau foarte mulți se diferențiază doar prin un exterior, că fie se îmbracă într-un anume fel mai așa, dar nu exprimă mai mult de atât. Acum spun o chestie cu durere. Aș fi ferit-o, dar e o durere de-a mea. Acum, internetul ăsta ne-a făcut cunoscuți. Gândește-te că mi s-a întâmplat să văd la un moment dat un om de departe și prin portul lui îmi dau seama că e pocăit. Să-l văd că zâmbește cumva de departe sau că șoșotesc între ei, uite-l pe fratele X. Ajung lângă mine și eu le zic pacea Domnului. În mall, pe stradă, pacea Domnului. Și el nu zice nimic. Se întoarce partea alaltă. Și îmi dau și mă gândesc, ce-i în inima ta, mă, omule, mă? Ce-i în inima ta? Pentru că a evangeliza, cum spuneai tu, a-L arăta pe Iisus Hristos, e și prin felul de a fi, prin dragostea care o emanăm, prin iubirea pe care o arătăm, prin zâmbetul care îl putem să-L arătăm. Și văd alții că sunt, da? Care de la depărtare, frate Alin sau frate X, și vine și povestește cu tine și e așa bucuros, mă bucur să te văd. Și eu zic, și eu mă bucur să te văd. Și poate printr-un oraș care trec așa inopinant și scurs sau intru să cumpăr ceva și văd pe câte cineva și îmi dau seama, ăsta e frate de-a meu, e frate în Iisus Hristos. Plec așa încărcat de bucurie și îmi dau seama că în inima acelui om e liniște, e pace, e Hristos acolo. Noi trebuie să evangelizăm și prin felul nostru de a fi, prin trăirea plină de entuziasm, prin zâmbetul care îl arătăm altora, prin salutul frumos care nu ne e rușine să-l spunem, indiferent de cadrul unde ne aflăm. Chemarea asta nu avem voie. Acum tu vorbești cu un evanghelist despre evangelizare, nu? Cum să zic, decât că trebuie, cu tot ce putem noi, cu toată inima noastră, cu tot ce suntem noi, trebuie să-L arătăm pe Iisus Hristos. Cu atât mai mult că puteți vorbi din experiență. Acum, vorbind de experiență, dumneavoastră ați umblat foarte mult în evangelizare. Și în mintea multora, oameni de rând din biserică, frați, surori, prieteni, parcă există o oarecare reticență la a merge și a spune oamenilor despre Dumnezeu, în ideea că oamenii nu vor să audă. Și întrebarea mea e, îs oamenii cu adevărat flămânzi să audă despre Dumnezeul acesta al dragostei și al iubirii sau e doar o preconcepție a noastră sau chiar oamenii nu vor să audă? Nu, sunt foarte flămânzi. Știi cum sunt oamenii? Hai să mănânci. Nu, mulțumesc, nu mi-e foame. De el îi rup de foame. Hai, nu, mulțumesc. Vino și pune-te la masă. Vino aici că mânc cu tine. Nu, dacă mânci și tu, atunci mânc și eu. Știi? Ceva de genul sunt oamenii. Și oamenii care îl cunosc pe Domnul Iisus și nu-l vestesc, sau știu despre el, că atunci când îl cunoști pe Domnul în profunzime, n-ai cum să nu-l vestești, dar știu despre Domnul și nu-l vestesc, n-au trăit acea frumusețe a feedback-urilor frumoase. E o splendoare să te întâlnești cu oameni peste ani care vin și îți spun, am ascultat mărturia aia,
am pus în aplicare ce ai zis în predica aia, m-am rugat, am făcut ceea ce și tu ai făcut când ai trecut prin încercarea aia, am luat sfatul de bun și uite, și Dumnezeu a intervenit, a coborât și a făcut partea. Doamne, păi da, deci parcă îmi vine să zbor, cum e o vorbă, când îi văd pe oameni că pun în aplicare ceea ce au auzit și Dumnezeu intervine, pe cum să mă opresc să nu le spun și altora despre Hristos? Când guști implicarea lui Iisus Hristos și în viața oamenilor cărora le vorbești, începi să fii mai entuziasmat, să le spui și altora, să le spui și altora. Uite, Victoria noastră s-a născut cu o gaură în inimă. Și când Andreea mi-a dat mesaj, am tot zis eu asta prin predici, dar adaug un aspect frumos. Când Andreea mi-a dat mesaj, uite, Victoria are o gaură în inimă și medicii au spus ce au spus, deja mi-o imaginam pe Andreea că e plânsă toată, pentru că nu, ca o mamă, logic, deja... M-am dus la spital și am intrat acolo în rezerva unde era Andreea și acolo mai era o doamnă. O doamnă care parcă așa și-ar fi tras plapum așa pe ea, știi, ca să nu... Și Andreea săraca plânsă toată și îi spun Andreea, dar Dumnezeul nostru rămâne la fel de mare. Dar Dumnezeul nostru rămâne suveran. Dar de câte ori a venit Domnul în casa noastră, Andreea? Dar de câte ori Domnul... Bă, și se liniștește, Andreea. Am ieșit, ne-am plimbat un pic pe hol, o venit înapoi. Ne-a dat-o pe Victoria acasă după vreo 4 zile. Dumnezeu s-a atins de Victoria, am tot zis mărturia asta. Când ne-am dus la control la o lună, doamna doctor a zis că se vede pe inimioara ei o cicatrice și mi-a arătat așa pe mână, zice, semn că a fost gaura văzută de colegii mei, dar o mână de Dumnezeu a închis gaura asta, nu mai e nevoie de operație, aveți o fetiță perfect sănătoasă, puteți bucura de ea, Dumnezeu s-a întins. Măi, m-am gândit așa o dată de 2 ori, așa, fugitiv, la femeia din salon. Băi, eu m-am dus acolo, i-am zis la Andreea, Domnul e mare, așa, mi-a trecut mie așa prin cap, în meditațiile mele. În turneu cu Misiunea Speranța, anul ăsta, eu am predicat în câteva orașe, printre care au fost și Timișoara. La finalul predicii de la Timișoara am făcut chemare în față și am zis că toți cei care vreți să ne rugăm, să veniți în față. La final de tot, vine o femeie la mine cu un copilaș în brațe și a zis, mă cunoașteți? Și am zis, nu mă cunoașteți. Nu. Zic, nu cred că v-am văzut. A zis, ba, da, m-ați văzut. Și zic, mă, dacă îmi spuneți. A zis, eu sunt femeia din salon care a născut deodată cu soția dumneavoastră. Mi-aduc aminte de ea. Zic, serios? O zis, știți că de 1 an și 5 luni pe mine mă urmăresc cuvintele alea în care i-ați spus la Andreea că aveți un Dumnezeu mare care nu pierde niciodată, că aveți un Dumnezeu care câștigă, că aveți un Dumnezeu care vede totul. Și știți că eu de atunci mă rog și îi spun, Doamne, privește și spre mine. Și era cu copilașul ei în brațe, deodată cu Victoria noastră. O venit la evangelizare. O auzit că e evangelizare în Parcul Rozelor. Nu știu dacă și mai fi adus aminte cine eu cred că am zis și mărturia cu Victoria atunci în Parcul Rozelor. Mi-am dat seama ce mult contează să spunem, să nu tăcem, să ne facem partea, că Dumnezeu e Cel care pune acolo sămânța și o face mai apoi să încolțească. Dar e atât de super momentul ăla când poți să-i auzi pe oameni care spun, Dumnezeu mi-a vorbit, am luat sfatul, am pus în aplicare, Domnul a intervenit. Merită să nu tăcem. Mai ales în vremea asta și în vremurile care vin. Vezi că eu sunt foarte optimist. Eu sunt optimist incurabil. Eu cred că mai poate lumea asta să țină încă 2000 de ani de aici încolo și de la asemenea cred că Domnul poate să vină la noapte. Și atunci îmi fac planuri pe termen foarte lung, plin de entuziasm că trebuie să facem pentru Dumnezeu mai mult și mai mult, că niciodată nu e îndeajuns, că întotdeauna se poate mai mult. Eu păstorez Biserica Efrata, o biserică frumoasă, binecuvântată de Dumnezeu și
le spun unor așa de planurile mele, de ce vreau să fac, așa, pentru Domnul. Și alții vin și spun, bă, eu dacă aș fi în locul tău, eu aș sta să mă bucur de ce am făcut până acum. Băi, și mai să cadă în ispita asta. Și îl întreb la un moment dat pe un frate și spun, frate, de am pus problema altfel, că omul la viața lui acum e în vârstă, a fost și în lumea business-urilor. Și am zis, frate, drag, dacă, de exemplu, ai un business și ajungi așa cu el la un anumit nivel și acum ești în putere și poți să mai faci și vrei să mai faci și să mergi mai înainte și la un moment dat, ce zici că e bine așa, să continui să mai faci un business sau să continui business-ul sau doar să te bucuri de ce ai făcut? Și el se uită la mine și zice, câți ani are businessman-ul? Zic, păi așa, până în 40 de ani. N-ai voie să te bucuri de ce ai făcut până acolo, că aia se numește pensie. O numai la pensie te bucuri de ce ai făcut. Până nu ești la pensie, numai înainte. Zi să se ducă să lucreze, să mai facă un business, încă două, să-l mărească mai. Eu îl pliam la slujire. Și atunci mi-am dat seama, zic, da, bă, merită. Merită să faci mult, mult, mult. Până când Domnul zice stop sau până când Domnul va veni. Am mai pus o întrebare asta la cineva și vreau să vă pun și dumneavoastră. Ce ați vrea să se spună despre dumneavoastră după ce o să plecați din lumea asta? O spun cu toată modestia, nu cu falsă modestie. O spun cu încărcat de toată modestia de care sunt eu capabil. Și dacă despre mine, când eu am plecat din lumea asta, se va spune că am fost un om care a luptat să se vadă Iisus Hristos. E simplu, nu e complicat, nu e pompos ce spun, dar e extrem de important pentru mine și extrem de pătrunzător. Dacă se va spune, Iisus Hristos a putut să strălucească prin ceea ce a făcut Alin Nemes, îs foarte bucuros. Nu trebuie să se zică nici o realizare. Nu trebuie să se spună niciun aspect care cumva a rămas în urmă. Dacă se spune doar atât, Iisus Hristos a strălucit prin Alin Nemes, o să fiu cel mai onorat. Nu alerg după lauri omenești. Mai vine câte cineva și îmi zice, frate Alin, uite, vreau să spun ceva de slujirea ta, dar să nu te mândrești, vine așa dintr-o dată, știi? Și spun, spune liniștit, pentru faptul că eu știu ce înseamnă și să te smerească Dumnezeu. Și sunt foarte conștient că dacă nu-i Dumnezeu, umanul e un fir de praf. Că sunt foarte dependent de Dumnezeu și că nu aș putea să fac absolut nici un pas. Versetul ăla din Scriptură, despărțiți de mine, nu puteți face nimic, pe mine mă urmărește 24 din 24. Și dacă nu se va spune niciodată nicio realizare, nici măcar nu mă interesează. Dacă se va spune și la mod general, prin Alin Nemes a strălucit Iisus Hristos, sunt cel mai bucuros. Și dacă nu mi se va rosti numele, să zic că prin omul ăla o strălucit Iisus Hristos, cât se poate de bucuros. Și știi ce mai vreau? Că atunci când vor sta alții lângă sicriul meu, poate la bătrânețe, să aibă acea siguranță profundă că ne vom întâlni pe plaiurile lui Dumnezeu. Să celebreze o viață, nu să plângă o plecare, și să celebreze o viață trăită pentru Dumnezeu și să aibă acea siguranță profundă că ne vom revedea în cer. Dacă astea două aspecte
le voi putea arăta în viața mea, e pentru mine totul. Să ne ajute Domnul să răspândim lumina. Amin. Chiar dacă uneori costă. Chiar dacă uneori omenește vorbind doare. Doare pentru faptul că, din păcate, sunt oameni care pun piedici. Sau oameni în care ți-ai pus într-o oarecare măsură încrederea și ai zis că poți să mergi înainte și apoi s-au blocat lucrurile și da. Dar dincolo de orice impediment, să nu ne uităm țelul și menirea, că prin noi Iisus Hristos trebuie să se vadă. Diavolul se va lupta în fel și chip să ne oprească. Nu-și va termina activitatea lui în a mă opri, în a încerca să mă oprească pe mine, pe tine, pe fiecare dintre noi, numai dacă vine Domnul sau ne ia Domnul pe noi de pe pământul ăsta. Și diavolul se va lupta. Dar e obligatoriu, cât se poate de obligatoriu, ca niciodată, niciun impediment să nu ne blocheze din a ne îndeplini menirea pe care o avem înaintea lui Dumnezeu, ca El, Iisus Hristos, să strălucească. Și de fiecare dată să știm că Dumnezeu are 1.000.000 de variante, că urmează doar să ne-o arate cea potrivită nouă și că e un Dumnezeu care privește cu milă și cu îndurare spre cei care luptă ca prin viața lor să se vadă Iisus Hristos. Mă trezesc dimineața și zic, așa e că și astăzi ai milă de mine. Mă prind viața. În momentul ăla poate am o zi încărcată, poate am o săptămână plină, poate am probleme nerezolvate, poate am situații la care nu le găsesc soluția, poate probleme de-a mele personale, nevoi de diverse forme, în care poate stringente. Dar când mă uit în sus, când cântarea spre gloria lui Dumnezeu, când îi spun așa e că și astăzi ai milă de mine și îl simt pe Dumnezeu că vine din nou lângă inima mea, asta e totul. E atât de superbă starea aia pe care nu vreau să o pierd niciodată. O pierdut-o David o bucată de vreme și a zis, dă-mi iarăși mântuirea, e o bucuria mântuirii tale. Sprijinește-mă că conduc de bună voință, fă-mă să te simt din nou, zidește în mine ceea ce s-a dărâmat. No, să ai sentimentul ăsta în fiecare zi, Dumnezeu e la cârma tuturor lucrurilor, Dumnezeu nu ne lasă, Dumnezeu e cu noi, Dumnezeu rămâne suveran peste toate. Să lupți, să trăiești curat și frumos, că merită, interior-exterior, obligatoriu interior-exterior, că merită să faci ceea ce le-ai văzut pe Hristos făcând. Și cred că asta creionează drumul spre veșnicia lui Dumnezeu. Slavă Domnului! Îți mulțumesc foarte mult că ați făcut timp să stăm un pic de vorbă. Cred că a fost o încurajare pentru toți aceia care și-au făcut timp să ne asculte până la final și chiar îmi doresc ca aceste cuvinte să fie un avânt pentru cei care ne ascultă și să crească în inimile noastre a tuturor dorința de a ne întâlni cu Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Vă mulțumesc mult că ați rămas cu noi și am putut să stăm un pic de vorbă. Cu mare drag și cu mare bucurie și Dumnezeu să te binecuvinteze pe tine și lucrarea asta pe care o faci și tot ceea ce Dumnezeu ți-a încredințat și acum notează și ce-ți va mai încredința și de aici pe mai departe. Amin. Așa să facă Domnul. Vă mulțumim tuturor că ați rămas până la final și abia aștept să ne vedem la un nou episod. Ne rugăm până atunci ca Dumnezeu să ne dea putere să rămânem credincioși Lui și să-L slujim pe El cu dăruire. Dumnezeu are
variante, soluții nelimitate pentru fiecare dintre noi. Așa că haideți să rămânem încrezători în El. Amin.